Victor Codleanu este un mare pasionat al zborului. La 15 ani a sărit prima dată cu parașuta, iar în prezent deține și un brevet de pilot pentru aparate ultraușoare. În urmă cu 3 ani a decis să scrie o carte dedicată femeilor pilot care au făcut parte din Escadrila Albă, o unitate a forțelor aeriene regale ale României. Motivul realizării acestei cărți reprezintă personalitățile din punct de vedere al aerodinamicii și al aviației, în care mă regăsesc și eu în această carte. De exemplu, pentru Mariana Drăgescu a fost prima persoană care la vârsta de 14 ani, fiind elev în clasa a noua, mi-a insuflat dragostea pentru zbor și pentru activitatea de parașutism. Fiind militar în termen la 18 ani, la Unitatea Militară din Buzău, fiind comandant generalul Baștan Grigore, am participat la prima desfășurare de mare amploare activității cu Varșovia, cu tratatul de la Varșovia, fiind în staful Comitetului Central și Nicolae Ceaușescu, am participat ca parașutist în aplicația de la Mălina Brăila. Și această carte am conceput-o de 3 ani, din diferitele activități și excursii în București la Muzeul Tehnicii Militare, am putut să extrag diferite să particip, să mă documentez cu diferite probleme istorice. De asemenea, am efectuat câteva călătorii și la Cluj, unde am putut să descoper mormântul Smarandei Brăescu, pentru că această femeie, după intrarea activității comunismului și rușilor în țară, a fost nevoită să își schimbe numele pentru a nu fi găsită, pentru că a fost catalogată ca o spioană împotriva rușilor și a fost participantă cu activitatea și cu armata germană. Ea și-a schimbat denumirea, numindu-se Maria Popescu, cu multe cercetări în cimitirul din Cluj, am putut să găsesc lespedea unde se află această, fiind ea înmormântată, iar maicile au ținut secret o perioadă destul de mare, aproape 50 de ani, că nu există această persoană. Pentru Victor Codleanu, cartea Curajoșii Cerului reprezintă un vis împlinit. Reprezintă o satisfacere sufletească, că am putut să scot, să prezint și să aduc în evidență activitatea armei, parașutism, atât sportiv cât și militar. De asemenea, o plăcere deosebită mi-a făcut-o când am fost acum prin anul 2012 cu mai mulți piloți sportivi cu aparatele ultraușoare care le dețin și ce suntem de la Cisnădie, am fost acasă la Mariana Drăgescu, care, primind toate prerogativele acestei persoane, i-am cerut permisiunea să spun câteva cuvinte despre ea și celelalte femei care au format Escadrila Albă. Cu permisiunea dânsei am conceput această carte, câteva idei ce mi le-a transmis dânsa, mi-a dat câteva documente privind celelalte femei pilot, ce au făcut, viața, opera lor, dar și problema mai puțin plăcută, tragică, cum au dispărut fiecare dintre acestea.